De data asta nu mai este o carte, un corpus unitar, ci este o culegere de, cum sunt cărțile, cele cinci cărți anterioare. De data asta este o carte în care adun o serie de studii și articole publicate în ultimii 20 de ani, să zicem, e și unul cam de acum 20 de ani, care, în mod paradoxal, sunt mai puțin cunoscute pentru că sunt publicate, mai ales în străinătate, în Marea Britanie, în Grecia, în Turcia, în Bulgaria și în China, chiar două, pe care unele a trebuit chiar să le, pentru că le-am scris direct în engleză, dar trebuie să le, mă gândesc puțin la o variantă românească, și am simțit nevoia să le fac cunoscute unui public mai larg și mai ales publicului românesc, de sunt 7 studii de film românesc și 9 de studii de film balcanic. Deci am făcut și această culegere de studii, am editat-o din nou la editura Noi Media Print pentru a face cunoscut aceste articole și studii colegilor, confraților, studenților mei. Nu mai am așa ambiții mari ca altă dată, pentru că se citește mai puțin, dar sper ca măcar unele din ele să fie interesante și utile unor lectori de diverse facturi. Evident, și în această carte se văd preocupările mele, mai ales de istoria cinematografului, dar evident mă refer și la filme și cineaști de astăzi. Și evident se văd preocupările mele de imagologie, de legate de cinematograful balcanic, un anume comparativism, care mi se pare necesar, pentru că de obicei ne raportăm, să zicem, la cinematograful francez sau ne uităm mereu spre vestul Europei, dar există niște vase comunicante prin care cultura română și chiar filmul românesc are rădăcini balcanice, există niște teme, niște motive, niște specii comune, cum ar fi subspecia asta filmului de aventuri în Balcan. Nu prea au fost filme de capă și spadă, n-am avut pirați, sau aproape n-am avut, să zicem, cel puțin în cinema, și atunci am avut avem acest fond comun destul de timpuriu, încă din perioada filmului mut, dacă ne gândim la Horia Giroșanu, deci filmele cu haiduci, ar mai fi după aceea iarăși destul de tipic balcanic filmele dedicate tranziției la economia de piață, traveloguri, filme politice, nu cum vedem la Daniel Iuc, la Pintilie, dar evident și la Angelopoulos sau Dușan Macaveev și așa mai departe. Deci nu este vorba de un capriciu, ci pur și simplu am publicat inițial aceste texte în străinătate pentru că e o necesitate. La un moment dat, ca cercetător sau ca cadru universitar, trebuie să ai activitate publicistică în revistă de specialitate. Și acum, cu sprijinul Centrului Național al Cinematografiei și al editurii Noi Media Print, am făcut această culegere în versiunea română pentru un public mai larg. Preocupările mele sunt diverse, adică am pornit inițial, să zicem, de la zorii cinematografiei balcanice, nu? Deci primii cineași din Balcan, frații Manachia, cărora le-am dedicat un studiu considerat foarte important, a doua mea carte, și asupra căruia am tot revenit și pentru ei mai ales am devenit cunoscut în străinătate și citat, pentru că în problema fraților Manachia și a
istorie cinematografului balcanic am o anumită expertiză, iar după aceea am continuat, am de pildă aici este un studiu despre documentarele comice, o chestie foarte ciudată la prima vedere. E bine, am încercat să dovedesc, sunt două variante, că există documentare comice, mai ales în Bulgaria, dar am mai găsit unele și în Balcani, chiar și la noi mai sunt pe aici colo, de pildă, mi-aduc aminte, Blestemul aricilor al lui Budrală, care are o are un umor care, personajul povestitor are un umor care face acest film fermecător și memorabil. După aceea am în ultima vreme m-am ocupat, am descoperit mai mulți cineaști evrei originari din România și la fel cum se vorbește și se recunoaște contribuția evreilor austrieci, polonezi și germani, care au avut o contribuție uriașă la consacrarea Hollywoodului ca citadelă cinematografică, ei bine, au fost și evrei din România, dintre care unii chiar n-au plecat la o vârstă foarte fragedă și deci se poate spune că au fost marcați de cultura română și au păstrat anumite legături care se văd apropo de cultura română. Deci sunt numai puțin de 5 Oscaruri și 8 nominalizări obținute de acești evrei de origine română. Am să menționez, bine, aici mai pe lângă cei care s-au dus în America, mai putem vorbi de Zygmunt Weinberg, cel care a făcut primul cinematograf și primul film, primele două filme de ficțiune și primul documentar din Turcia. Mai putem vorbi de Lupu Pick, care în Germania a fost pionier al Kammerspielului, de frații Nathan, care au fost au fondat firma Pathé Nathan, deci o contribuție mare de tot în Franța. Iar dacă vorbim de cei din America, se știe de Edward G. Robinson, dar putem să adăugăm pe Lev Milstein, adică alias Lewis Milestone, cel care a făcut Nimic nou pe frontul de vest, pe Otto Preminger și pe fratele lui Ingo Preminger, care a fost mai puțin cunoscut, dar este producătorul de la celebru film MASH, și chiar producătorul Charles Bronstein, vărul lui Trotsky, din cauza asta nu prea a convenit să își spună rădăcinile evreiești din România și legătura cu Trotsky, mai ales când s-a dus în Franța și America. E bine, acest Bronstein, acest evreu român, a fost producătorul de la Sidul. Și mai sunt câțiva. E bine, e un articol mare care a apărut recent în limba engleză în Close Up, revista un ATC-ului, l-am reprodus și aici și acest studiu eu nădăjduiesc să devină o carte. De fapt, articolul se referea la 4 Oscaruri și 7 nominalizări. Între timp s-au făcut 5 Oscaruri și 8 nominalizări. Am mai găsit și sper să mai găsesc și altcine aici, poate nu chiar cu Oscar, dar am să justific de ce legătură au acești, să zicem, cineaști evrei originari din România. De pildă, Itzik Domnici, E.L. Diamond, cel care a făcut scenariul la Irma la Dus, are acolo un personaj, Constantinescu, un român foarte descurcăreț, dar și lăudăros. Ceea ce după aceea, filmul lui Leslie Nielsen și încă vreo 3 filme germane despre un excroc român care a existat în anii 30, s-au făcut o serie de filme, un excroc care, cum să zic eu, le cucerea pe doamne, se dădea drept nobil român și fura
a fost un mare hoț de bijuterii, dar aproape niciodată nu era bănuit. Abia foarte târziu a fost găsit și așa mai departe. Deci Close, filmul lui Leslie Nielsen se numește Hold Back the Dawn, Poarta de Aur în română, unde un film care a luat 2 Oscaruri. E bine, vedeți, deci subiecte române, acești evrei din România au dus mai departe subiecte românești, nu? Și bineînțeles se poate vorbi chiar de o cultură idiș în România, să nu uităm primul teatru de limbă idiș din lume, Barașeum, care a fost în România, și mai mulți actori și oameni de teatru idiș, să menționăm și faptul că muzica klezmer își are rădăcinile în folclorul românesc și așa mai departe. Deci e o temă care am abordat-o aici și s-a dovedit fertilă și o chestie interesantă și pe care sper să o continui și eventual să iasă o carte dedicată acestor probleme. Românii din cinematografie, actori cum e Sebastian Stan și alții, care sunt nu bine primiți, chiar recunoscuți și solicitați în cinematografia mondială, putem să zicem. E bine, am putut să constat că, mă rog, e categoric că o întreagă generație de regizori, așa, reprezentanții așa numitul nou cinematograf românesc sau noului val românesc, au făcut cinematograful românesc într-adevăr cunoscut în străinătate. Au mai fost și înainte niște, să zicem, momente bune, dar să zicem sporadice, de tip Gopo, premiul luat de pizza sau de pintilie la Veneția și la Berlin. E bine, după aceea și actori, nu, începând cu Maya Morgenstern, dar asta nu înseamnă că nu erau actori buni și înainte. Și la un moment dat, lucrând și promovând film românesc în străinătate, am făcut cunoscut și animația românească și documentarul și mulți au zis, stați domne puțin că voi ați avut filme bune și înainte, de ce nu le știm? Și uite ce documentare se făceau sau desene animate. Deci, până la urmă, noul val a fost partea vizibilă. E bine, după aceea s-a putut vedea și încă de către străini, ba chiar și tinerii au început să privească lucrurile, să zicem, să aibă o imagine mai completă, astfel încât cinematograful românesc de fapt are și alte, să zicem, valori și în documentar și în așa, și nu mai spun la ce vă referați dumneavoastră, arta actoricească. Deci, într-adevăr, după 90, o serie de actori au posibilitatea, în sfârșit, să participe la coproducții internaționale și așa mai departe. Ana Maria Marinca și așa mai departe. Dar nu înseamnă că înainte nu erau actori buni. Acum au, să zicem, posibilități mai mari, deși concurența e și mai mare, pe de altă parte. Evident că în viitor, probabil că nu vom mai avea, să zicem, nu vom mai șoca, nu vom mai fi atât de prezenți, poate, la Cannes, dar vom avea locul nostru deja. Adică deja nu mai suntem o surpriză și poate, nu știu, poate se va afirma un mare actor din România și așa mai departe. Poate un documentarist. Deja suntem luați în seamă, în serios, și sunt și alte căutări. E o concurență mai mare, sunt mult mai mulți actori acum, sunt mai multe teatre, mai multe posturi de televiziune. E adevărat că, pe de altă parte, uneori observ că, depinde în momentul ăsta, cam lipsesc anumite... Există încă loc unde să-și facă loc acești actori, să zicem. De pildă, în momentul ăsta n-aș putea să zic cine este un June Prim. Iarăși, stau și mă întreb care ar fi marile frumuseți, așa, nu știu. Dar asta nu înseamnă că
nu pot să apară mâine poimâine. Nu, evident, totdeauna este o migrație de la fotomodele și așa mai departe. Au fost cazuri și la noi și în alte părți și mă aștept oricând la niște surprize. Așa că, cum să zic eu, înainte de 90 doar teatrul românesc, să zicem, teatrul românesc mai ales era văzut bine și erau turnee. E bine, acum există o posibilitate teoretică de a pătrunde prin sistemul de coproducții care există la ora actuală de a se afirma. E adevărat că e și mai greu un spațiu concurențial sălbatic, dar există teoretic bastonul de mareșal în ranița fiecărui soldat. Referitor așa la proiectele dumneavoastră de viitor, dacă îmi pot permite. V-am spus unul, deci lucrez la împreună cu colegul meu Mihai Fulger de la Institutul de Istorie Artei la o carte dedicată documentarului românesc. Încercăm să alegem cele mai bune 100 de documentare românești și să le descriem, să le analizăm și să le facem cunoscute. Pentru că în mod paradoxal sau destul de trist, chiar și unii destul de mulți critici nu prea cunosc documentarul sau îl subestimează. Ba chiar am observat că tinerii știu, cunosc mai bine documentarele făcute după 90, iar alți, să zicem, cineaștii mai bătrâni le cunosc pe ale lor și ale colegilor lui din perioada Sahia. E bine, și atunci și acum se fac documentare bune, încercăm să alegem de la începuturi până astăzi cele mai bune 100 de documentare. Încercăm să fie și ilustrată cartea. Lucrăm la această carte, un proiect care sperăm la sfârșitul anului viitor să fie gata, dacă totul va merge cum trebuie. Și evident, între timp va trebui să să găsim o editură sau să participăm la un concurs de finanțare pentru ca această carte să fie tipărită, să ajungă să fie într-adevăr o carte.